Salutare și bine v-am regăsit! Cu toții am auzit cel puțin odată despre aurora boreală, acest fenomen natural spectaculos ce poate fi observat în regiunile nordice ale planetei. Totodată, aurora apare și în emisfera sudică și poartă numele de aurora australă, nume dat de către navigatorul englez James Cook în secolul XVIII. Termenul a fost prima dată menționat de Galileo Galilei în anul 1619 și provine de la zeița romană a răsăritului Aurora și de la zeul vântului Boreas. Dar cum se produce acest splendid fenomen? Pământul este de fapt un magnet enorm cu o parte pozitivă magnetică și o parte negativă. Partea pozitivă este la polul sud, iar partea negativă la polul nord. Miezul Pământului este împărțit în două părți principale, partea solidă, plină de fier și nichel, și miezul lichid extern. Datorită mișcării și frecării acestor imense cantități de metal lichid, se generează un câmp electric. Magnetismul le rupe pe la poli în forme de bucle, ce coboară după aceea spre Pământ, spre polul opus. Astfel se creează un fel de buclă numită magnetosferă, ce împrejmuiește Pământul și acționează ca un scut împotriva radiațiilor solare. Particulele radioactive aruncate în spațiu în urma erupțiilor solare călătoresc spre planeta noastră. Cele mai multe sunt respinse datorită acestui câmp magnetic, însă, atunci când erupțiile solare sunt puternice, electronii și protonii proveniți de pe Soare sunt proiectați spre Terra, rezultatul interacțiunii fiind un spectacol de culori în înaltul cerului. Dacă particulele radioactive intră în contact cu oxigenul din atmosferă, vedem culorile galben și verde. Interacțiunea cu nitrogenul rezultă în culorile roșu, violet și albastru. Ca să poți vedea luminile nordului, este nevoie să fie suficient de întuneric și un cer senin, aceste condiții fiind cel mai des întâlnite din septembrie până în martie, iar locurile unde poate fi văzută cel mai frecvent aurora sunt în Norvegia, în Finlanda, în Islanda, în Groenlanda, în Suedia, Canada, Rusia și Alaska. Fenomenul nu este exclusiv terestru, el putând fi observat și pe alte planete din sistemul solar, precum Jupiter, Saturn, Marte și Venus. Aurora boreală se poate reconstitui și în condiții de laborator. Oamenii de știință au reușit să o redea prin ciocnirea particulelor specifice în urma testului nuclear american Starfish Prime, ce a avut loc pe 9 iulie 1962, atunci când cerul din regiunea Oceanului Pacific a fost iluminat de către auroră pentru mai mult de 7 minute.